Da. Din nou la apasă modifica și ok, de salutare lumea și bine ați venit la un episod pe canalul nostru în care nu am făcut de foarte mult timp și mi-aș ruga să ne uitați pentru asta și vă voi promite că voi începe foarte forță. Început să vreau să fac o prezentare la setup-ul meu care include mouse, să încep. Ei frate, cam aceasta este prezentarea, nu știu dacă mi se vede, se vede ok sau nu știu, cam asta este culoare roșu către portocaliu și este Marvo de gameri și asta e mecanică, se vede foarte ok. Trei culori și puteți să le schimbați. Prima ar fi asta, apoi ar fi să se schimbe ele, albastru și asta. Și putem să punem SLU asta sau asta. Putem să se poate să se schimbă și să rămână doar pe aceeași culoare la fiecare. Vedeți? Schimbă. Este super șmecheră, vă și recomandau. Este Marvo. Ok, acesta este mouse-ul. Nu prea se vede bine de la chestia asta. Dar da, mouse-ul este un mouse Marvo foarte comod la mână și care schimbă culorile. Și are și niște mici butonașe pe aici, pe margine. Dar da. Și e foarte comod și foarte bun. Ok. Acesta este mousepad-ul Marvo, semnul lor fiind o coadă de rac sau ce fie aia, nu știu. Și este foarte fain și merge foarte bine mouse-ul pe el. Ok, căștile sunt acestea. Sunt foarte faine și ele. Și sunt foarte pufoase. Și au și un microfon aici și sunt Marvo. Aici este sonorul în spate, nu-l vedeți acolo pe undeva și cam atât. Cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut, v-aș ruga să-l distribuiți mai departe și noi până data viitoare, pa, pa!